Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile de la Publicis Media. Bine ați venit în seara aceasta împreună cu noi. Datorită situației generale din lumea în care trăim, emisiunea aceasta, Realitatea la zi, emisiune pe care noi, Publicis Media, o programați să fie lansată puțin mai târziu anul acesta, va fi lansată în această seară și avem onoarea ca împreună cu invitatul nostru din seara aceasta să realizăm primul episod pilot al acestei emisiuni. De ce Realitatea la zi? Datorită faptului că pentru că trăim într-o lume în care în fiecare zi ni se întâmplă ceva. Suntem martori a unor fapte, a unor circumstanțe care ne modelează viața așa cum vedem în fiecare zi. Se întâmplă ca nu întotdeauna aceste întâmplări ale vieții să fie în favoarea noastră, să ne placă, să fim mulțumiți. Și dacă ne uităm fiecare în zilele acestea și urmărim la tot ce se întâmplă, la prietenii noștri și la cunoștințele noastre, suntem conștienți că ceea ce se întâmplă astăzi este ceva ce cu siguranță ne va schimba modul de viață de acum încolo. Realitatea de azi este o emisiune pe care ne dorim ca împreună cu colegii mei să o avem în fiecare seară, de luni până vineri, emisiune de aproximativ o oră în care să discutăm problemele cele mai stringente ale zilei respective, zile care tocmai a trecut. Nu ne putem duce mai departe cu orice alt subiect dacă nu discutăm de cea, poate cea mai discutată problemă în lume astăzi, și anume problema COVID-19, problema coronavirus. Situație care deja ne-a afectat viața și care ne-a schimbat modul de viață în ultimele zile. Dar înainte de a merge mai departe, aș vrea să îl prezint pe invitatul meu din seara aceasta. Este pastorul Emanuel Dejeu, un prieten al Producens Media, un prieten al meu personal. Și bine ai venit, Ema! Mulțumesc tare, tare mult pentru invitație. Se pare că în seara asta decolăm, da? Deci ne punem centurile și pornim, rulăm pe pistă și mă rog lui Dumnezeu și vă urez să aveți, începând de azi, emisiuni faine, relevante, utile, care oamenii să efectiv să stea, să asculte și să primească lucruri bune și lucruri utile. Pentru că, vedeți, e o infuzie de informație. Unde întorci capul, ești expus cu tot mai mult. E o cantitate teribilă de informație și e foarte important. Și cred că v-ați propus ca în emisiunea asta să aduceți realitatea la zi și să vă urez să aveți un ochi fin. Pentru că fiecare om își vede realitatea așa cum o percepe el. Dar vă urez să aveți un ochi fin care să vă ajute să discerneți și să prezentați oamenilor esențialul, lucrurile cu adevărat importante. Asta este și ideea, asta ne dorim și îți mulțumim pentru că ai răspuns pozitiv. Cu tot dragul, pentru mine este o onoare să fiu la prima ediție. Am venit cu mare drag, Trebuie să le spunem telespectatorilor noștri și celor care ne urmăresc că de ceva timp suntem împreună, conectați mai mult sau mai puțin, dar există o prețuire reciprocă și iată că începutul ăsta de emisiune îl facem împreună și ne rugăm Bunului Dumnezeu să aibă un parcurs fain. Ca un mic, să spunem, ghid introductiv al acestei emisiuni, spun prietenilor noștri care ne urmăresc astăzi că această emisiune ar fi trebuit să aibă un alt moderator. Nu eu sunt cel care ar trebui să moderez această emisiune, dar datorită faptului că și eu sunt acasă și eu în zilele acestea nu mai pot merge la servici, nu mai pot face absolut nimic în afara biroului de acasă, profit de timpul acesta și dacă tot sunt în preajma lucrării acestea care este Producens Media, am zis să aduc contribuția mea și în acest moment. Încă căutăm moderatorul potrivit pentru această emisiune, așa că dacă vreți să vă rugați pentru un lucru
mă rog, care eu să ajute pentru Productions Media este ca Dumnezeu să trimite un moderator acestei emisiuni, un moderator care să-și petreacă aproximativ o oră în fiecare seară, de luni până vineri, și care să discute cu diversi invitați anumite teme. Începem astăzi. Mi-ai spus, am rostit astăzi un cuvânt destul de dur, pozitiv, și aș vrea să discutăm puțin despre ce înseamnă pozitiv, mai ales că în stânga și în dreapta discutăm despre teste pentru COVID-19, și testele sunt unele pozitive, unele negative. Care este viziunea ta? Sau acum, ce faci tu în zilele astea? Pozitiv plus înseamnă întotdeauna ceva bun, înseamnă ceva adăugat, valoare. Numai că în domeniul ăsta al medicalului, bun este să fii negativ și să nu se confirme COVID-19. Vezi ce țin aici în mână? Când am plecat de acasă, băiatul meu mi-a dat și a zis: te duci la emisiune, să nu uiți să iei cu tine acest săpun antibacterial de mână, gel. Trăim vremuri grele. Trăim vremuri foarte interesante. Bun, hai să discutăm puțin câte puțin. În primul rând, cu toții suntem creștini, suntem într-o țară creștină. Mulțumesc că ai venit și cu Sfânta Scriptură și o ai pe pupitru. Da. O să citim și din ea. O să citim mai multe versete din Sfânta Scriptură. Ce aș vrea la sfârșitul acestei emisiuni este să plecăm toți cu un gând, și anume că Dumnezeu este în control și tot ce ni se întâmplă este cu știința și cu permisiunea lui Dumnezeu. Dar haideți să le luăm pe rând așa. Hai. Cum crezi tu, sau cum, am să-mi spun și o părere, bineînțeles, cum crezi tu că s-a schimbat în ultimile zile, ca să nu zic săptămâni, ultimile zile, în ultima săptămână, modul de viață al tău, al nostru, al relațiul pe care le ai cu alți oameni? Sunt multe schimbări, foarte multe schimbări. Și am să le enumăr, nu o să le prioritizez cumva, pur și simplu o să le enumăr. Constatăm că există o aviditate în noi după informație. Deci, bun, sunt un om cât de cât ancorat în ceea ce se întâmplă în realitate, dar parcă zilele astea am sorbit cu mai mult nesaț orice informație care venea. Pe de altă parte, mi se pare că guvernul a ajuns să joace un rol determinant în viețile noastre. Fratele meu, care are o viziune destul de liberală despre ceea ce înseamnă guvernul și implicarea lui în viețile oamenilor, el zice așa: guvernul trebuie să se vadă cât mai puțin, guvernul trebuie să se audă cât mai puțin, guvernul trebuie să se vadă în percepțiile oamenilor. Ei, acum societatea noastră este cu antenele deschise să vadă ce mai spune domnul Arafat, ce mai spune primul ministru, ce mai spune președintele. Trăim o perioadă nouă pe care niciunul dintre noi n-a mai trăit-o. Poate cei în vârstă își aduc aminte de vremea războiului, își aduc aminte de 56, își aduc aminte de 68, își aduc aminte unii mai tineri de 87, evenimentele de la Brașov. Dar ce trăim acum este o chestie nouă. În plan relațional, copiii ne sunt mai tot timpul pe lângă casă. Și asta, pe de-o parte, e fain. Pentru că, da, găsesc mai mult timp să petrec cu băiatul meu decât în alte zile. Chiar mi-aduc aminte că, la un moment dat, cu durere o spun, i-a spus mamei, i-a zis Lidiei, zice: e fain cu tata acasă, să mai vină și tata pe acasă, că e bine cu el. Avem mai mult timp împreună. Ce mai remarc? În plan eclezial. Bisericesc. În plan bisericesc. Oamenii, biserica este o comunitate de oameni. În domeniul evanghelic, în plan tradițional, lucrurile stau puțin diferit. Dar la noi, la evanghelici, interacțiunea, legătura aceasta sufletească este foarte importantă.
Ori dintr-o dată suntem limitați doar să vorbim la telefon și eventual să ne vizităm într-un număr foarte restrâns, poate un grup de casă, 5-10 oameni la un loc. O altă problemă pe care o să zizeți, domnule, s-a instaurat o fobie, da? Până acum mă vedeam cu tine și abia așteptam să ne îmbrățișăm, să strângem o mână energică, acum ne dăm cu cotul, ne salutăm așa, nu ne mai îmbrățișăm, nu ne mai... Dintr-o dată am ajuns să ne uităm la oameni din jurul nostru ca la potențiali purtători de virus, care ne-ar putea infesta, care ne-ar putea complica viața. Și dintr-o dată suntem parașutați într-o lume pe care n-am cunoscut-o, n-am știut-o. Până în momentul de față n-am știut să ne cârmuim viețile în felul ăsta. Trăim o paradigmă nouă. Exact, exact. Vreau să spun un fapt care îl știm din istorie, mai exact din istoria poporului evreu. Întâmplarea se găsește în Cartea Judecătorii, în Vechiul Testament. Gedeon. Un caz foarte bine cunoscut în istoria acestui popor este atunci când poporul trecea printr-o perioadă de urcușuri și coborușuri. De fapt, toată întreaga carte este o carte în care fiecare făcea ce vrea și spunea că nu exista practic o lege și ordine în acel popor. Dar e un caz în care oarecum seamănă puțin și cu istoria poporului român, numai că ai noștri erau mai îndrăzneți decât evreii la vremea respectivă. Se spune în capitolul 6 din Judecător că la vremea respectivă oamenii își munceau câmpurile, lucrau și în momentul în care se apropia recolta, veneau vecinilor, madianiții, amaleciții și alții și ei veneau împreună cu animalelor, cu rujitorilor și practic luau tot ce se putea lua de pe câmpurile. Toată recolta. Toate holdele. Erau oamenii care munceau în situația de a-și proteja singuri și de a-și practic a-și pune deoparte ce mai rămâneau. Și dacă cumva reușeau să pună deoparte, să ascundă din propria muncă undeva, era bine. Dacă nu, erau sortiți, să spunem așa, foametei și unei vieți foarte, foarte dificile. Se spune acolo că poporul se ascundea în peșteri și văgăuni. Și aș vrea să discutăm puțin. Avem și noi peșterile noastre, nu? Casele noastre, văgăunile noastre, stăm pitiți, băgați în ele. Cum vezi tu lucrul acesta? Cum vezi lucrul acesta? Pentru că eu am spus-o și în alte părți și când am fost invitat la altă televiziune, în calitate de invitat, am spus că una din cele mai mari probleme ale secolului 21 pe care noi creștinii avem este izolarea. Și spun, sau, să o spunem așa, în cuvinte... mai simple, fiecare să-și vadă de pătrățica lui, fiecare să-și vadă de problemele lui, de familia lui și suntem tentați să facem lucrul acesta. Deci, cum să spun eu, binele comun sau spunem binele grupului, al comunității, al bisericii în care ești tu, de exemplu, nu mai există și fiecare încearcă să-și vadă de propriile interese, de propriile nevoi, de propriile, să spunem, probleme de zi cu zi, încercând să discute așa cum poate. Nu mai există acea comunitate care să intervină. Vedem, asta se întâmplă acum și le testăm. Această problemă exista chiar înainte de această criză. COVID-19. Da, înainte. Dar acum suntem îndemnați pe toate canalele, fie că vin din partea autorităților, fie că vine din partea liderilor bisericilor, indiferent, spune, stați, să ne izolăm, da? Exact, mă pot ruga și acasă, pot citi și acasă, pot avea comuniune cu tine, mă refer la comuniune, nu la împărtășanie, ci la împărtășia virtuală. Mă întreb, cum vom reacționa când va trece nebunia asta? Vrei să știi părerea mea? Problema este că relațiile se vor răci atât de mult. Greu să ieși din această stare. Eu, dă-mi voie să te contrazic. Eu cred că oamenii din comunitățile evanghelice abia vor aștepta să se adune din nou, să se vadă din nou, să se salute, să se îmbrățișeze. Dar există riscul unei înstrăinări. Da? Pentru că oficialmente se spune, ai grijă de casa ta, ai grijă de viața ta, păzește-ți, muncește de acasă, și toate astea, nu știu pentru cât timp vor fi. Pentru că dacă e o chestiune de o săptămână, două, trei, lucrurile vor intra ușor.
în făgașul lor pe care l-am știut. Nici nu știu dacă va mai exista un făgaș așa cum l-am știut. Cu siguranță. M-am jucat puțin cu cuvintele zilele acestea și am spus că BC, before coronavirus și... After coronavirus, da. Cam asta urmează, viața cu siguranță nu mai fi. Interesant, medicii, și nu vreau să mă dau cu părerea despre COVID-19, nu sunt specialist. Vom avea săptămâna aceasta, vineri seara, o să avem invitați pe... Un doctor, doamna Daniela Mariș, care ne va explica unde am anunț. Foarte frumos, pentru că... Sunt atâția oameni care se dau cu părerea și care nu au habar de. Deci nu o să mă dau cu părerea pe chestiunea asta. Chiar și ei, duminică am avut interviul în serviciul online pe care l-am oferit la biserică, am avut ca și invitat pe un doctor care lucrează la Matei Balș pe secția de coronavirus. Wow. Pe secția de coronavirus. Și el ne spune așa, nu știm în momentul de față cum se va dezvolta acest... Există o teamă de necunoscut pentru ei, pentru lumea medicală. O teamă normală. O teamă normală. Nu știm în ce fel va acționa, nu știm cât va ține. Nu l-am cunoscut până în momentul de față. Și da, există această teamă de necunoscut. Dar eu stau și mă întreb. Aceasta este prima provocare serioasă pe care creștinii o au? Avem impresia, mai ales noi cei născuți mai curând, că asta este apocalipsa. Nu. Apocalipsa a mai fost și pentru alții. Și alți oameni au trecut prin lucruri mult mai dureroase, mult mai grele. Războiul. Har Domnului, noi avem acum medicamente, avem cum se numesc astea? Antibiotice. Exact. Avem antibiotice. Ce a fost înainte ca să inventeze penicilina? Care era speranța de viață la vremea respectivă? Și cu toate astea, eu cred că credința, că pentru asta nu suntem aici, ca să vorbim despre credință și necredință în contextul ăsta. Am ajuns în punctul culminant al discuției noastre. Cum crezi tu că ne poate afecta credința sau necredința? Hai să vorbim și de partea cealaltă. Sau credința înțeleasă greșit. Ai văzut sau crezi că s-ar putea crea anumite înțelegeri greșite a ceea ce înseamnă credință? Înțelegeri distorsionate și eronate se găsesc la tot pasul. Doar că acum, în această perioadă de timp, da, mă aștept ca oamenii să derapeze. De fapt, vezi, noi toți ne-am dori, nu-i așa, să ne poziționăm lângă adevărata credință, lângă dreapta credință. Niciun dintre noi nu dorește să fie amăgit. Exact. Să fie amăgit. Și atunci, care e rolul credinței în perioada aceasta de timp? Ce fac? Un om care mărturisește o credință autentică, vie, în Domnul Iisus Hristos, nu doar generic așa în Dumnezeu, că toți românii cred în Dumnezeu, cât sunt? Suntem 93-96%, nu știm exact. Undeva pe acolo. Cu toate că în ultima perioadă scade, nu? Scade tot mai mult numărul celor care... Foarte mulți agnostici, foarte mulți devin atei, da. Din păcate. Numai că în această perioadă s-ar putea... Vezi, e o perioadă în care moartea începe să bată la ușă. Poate cea mai mare frică a omului este frica normal, de moarte. Normal. Și în momentul în care bate moartea, încep să te gândești, într-un limbaj necolocvial, încep să te gândești la Doamne, Doamne. Încep să te gândești la Dumnezeu. Încep să spui întrebări existențiale. Care-i rostul meu? Pentru ce sunt aici, pe pământul ăsta? Cât mai ține viața mea? Credința este, Cătălin, credința e valoroasă nu doar în vremuri de criză. Dar credința, fii atent, credința e ca și asigurarea la mașină. Da? Niciodată asigurarea pe care o ai în torpedoul mașinii sau la oglindă nu te ferește din niciun accident. Absolut. Numai că, odată ce ai asigurare, consecințele le abordezi diferit. Asta este. Pentru că dacă ai asigurare, îi zici, dacă tu ești vinovat, îi zici,
Ca să facem o paralelă, practic, și eu care zic că sunt credincios și cineva care zice că nu crede în absolut nimic, avem parte, să spunem așa, de aceleași probleme, de aceleași provocări, de aceleași bucurii, de aceleași necazuri, numai că modul de a le trata în momentul în care se întâmplă sunt în mod diferit. Și rezultatul clar este în mod diferit. Da, da. Pentru că dacă stau și mă uit la viața Domnului Iisus Hristos și mă uit la felul în care există un... Dă-mi voie să fac te apel rog, la... Te rog, chiar te rog. Există un pasaj care îmi place tare, tare mult. Se găsește în Evanghelia după Luca, la capitolul 22. Zice Domnul așa, Domnul a zis, i-a zis lui Simon Petru, Simone, Simone, Satana v-a cerut să vă cearnă ca grâul. Eu nu știu dacă perioada asta este. Nu, s-ar putea să fie o perioadă de cernere. Dar fii atent. Zice, dar eu... Și aici Hristos ar fi putut spune orice. Dar eu nu l-am lăsat. Aș fi putut zice așa. Eu nu l-am lăsat pe cel rău să vă cearnă. Nu, nu zice asta. Dar zice, dar eu m-am rugat pentru tine. Băi, e valoros să-ți aduci aminte că în vremuri de cernere cineva se roagă pentru tine. Și nu-i oricine. E Hristos care se roagă pentru tine, dar eu m-am rugat pentru tine, pentru ce? Ca să nu se piardă credința ta. Ca să nu se piardă credința ta. E important ca în vremuri de cernere, ca și ăsta, credința să sporească în viețile noastre. Nu matematic avem nevoie de credință, nu. Credința noastră este o încredere într-o persoană vie. Nu este o încredere într-un concept, e o încredere într-o persoană vie. Și acesta este Iisus Hristos, Domnul nostru, pe care îl mărturisim ca și Mântuitor, ca și Salvator. Exact. Dar, atenție! Credință, credință. Bun, credință, credință. Zice Sfântul Apostol Petru, în a doua epistolă, zice, de aceea dați-vă și voi toate silințele, dați-vă toate silințele, ca să uniți cu ce? Cu credința. Ce? Fapta. Fapta. Deci mi se pare că în vremea asta de tulbure, în vremea aceasta de neliniște, mi se pare că lumina lui Hristos, lumina Evangheliei, frate, trebuie să strălucească mai tare, mai tare în perioada aceasta. Creștinii să nu... În măsura în care lucrurile se pot face, da? Nu, apelul meu nu este de a acționa împotriva legilor statului, împotriva ordinelor care sunt primite. Nu, nici vorbă. Și nu, apelul meu nu este unul făcut să ne stârnească și să ne adune și să în ciuda tuturor lucrurilor care se comunică. Nu. Dar cred că credința trebuie unită cu fapta și în COVID-19. Și în perioada COVID-19. Și eu cred că noi, ca și creștini, trebuie să găsim modalități creative în care să fim aproape de oameni și să îi ajutăm pe oameni să-L descopere pe adevăratul Dumnezeu. Deci, practic, tu îmi spui acum că în momentele acestea de criză, creștinul, prin ceea ce face, mărturisește ceea ce crede și pe cel în care crede. Păi, modalitatea noastră de a ne exprima, ca și creștini, atașamentul față de Hristos este să-i slujim pe alții. Da. Da. Practic, ai posibilitatea, mai ales că acum timpul e puțin mai liber. Bineînțeles, fără să ne expunem pericolelor, asta nu înseamnă că, mă dați seama, trebuie să ne protejăm, trebuie să nu umblăm, să spunem, neprotejați pe stradă sau în zone aglomerate. Dar în timpul acesta putem să facem lucruri pe care înainte le puteam face, dar acum valoarea este mult mai mare. Au altă rezonanță. Acum. Acum. Da? Bun. Lucruri pe care le-am putea face acum au o altă valoare și o altă rezonanță. Gândește-te dacă sunt oameni care nu se pot deplasa. Da? Nu se pot deplasa. Un exemplu, da. Ce binecuvântare! Cu câtă inimă ar mulțumi lui Dumnezeu, nu nouă, lui Dumnezeu, un bătrân care primește la ușă, mamaie, uite, ți-am adus un covrig,
2 kg de făină, o... Biserica face lucrul acesta, știm, face... Biserica trebuie să facă lucrul acesta. Și nu numai pentru proprii membri, pentru propria comunitate. Nu doar. Nu. Nu, nu, nu. Lumina nu o aprindem doar în... Între noi. Aici e multă lumină de la reflectoare, dar lumina nu o aprindem aici. Lumina o aprindem în întuneric. Acolo trebuie să lumineze lumina. Exact. Bun, un alt exemplu care întărește ce tocmai ai zis este că citeam astăzi că Biserica Ortodoxă, prin diferite arhiepiscopii, a oferit spații de cazare speciale pentru carantină. Vedeți seama, exact această instituție care este Biserica Ortodoxă, de exemplu, și care a fost criticată în foarte multe rânduri, a ajuns chiar ea, ca instituție, să ofere o ușă deschisă, o masă caldă, oamenilor care sunt în criză, nepăstuiți. Și este o mare binecuvântare pentru România. Așa este. Am auzit afirmația asta făcută de un pastor american. Spunea așa, dacă nu mă înșel, îl cheamă, mai știu cum îl cheamă, dar mi-aduc aminte până la final de emisiunii. Zicea așa, dacă vrei să atingi, dacă vrei să-i atingi pe oameni pe care nu-i atinge nimeni, trebuie să ajungi să faci lucruri pe care nu le face nimeni. Dacă vrei să ajungi la oameni la care nu ajunge nimeni, trebuie să faci lucruri pe care nu le face nimeni. Este pastorul bisericii care a produs aplicația de Biblie YouVersion, aplicație mult folosită de noi. În lumea întreagă. Da, de lumea întreagă. Foarte multe limbi și... Deci, perioada asta de criză e o perioadă potrivită ca lumina Evangheliei și lumina lui Hristos să strălucească. E confuzie? Da. E neliniște? Da. Păi Hristos asta a venit să ne spună. Zice, vă las pacea mea, vă dau pacea mea. E o pace, nu ca pacea lumii. Nu e o pace declarativă, e o pace care se instaurează și se instalează în primul rând în sufletul omului. Indiferent ce se întâmplă, ai puterea de a fi liniștit, de a emana o bucurie interioară, că știind că tot ce ți se întâmplă este în mâna lui Dumnezeu și că este doar o încercare. Cu siguranță, cu siguranță. Eu cred că perioada aceasta va trece. Eu cred că perioada asta va trece, dar este important ca în acest interval de timp să fructificăm oportunitățile. Să le fructificăm. Sunt de acord cu tine și încurajez pe prietenii noștri care ne ascultă și ne urmăresc în seara aceasta să se uite puțin în jurul lor și să vadă unde este nevoia. Să știți că pentru a face lucruri bune nu trebuie să te uiți foarte departe pentru a găsi o oportunitate de a face. Și, stimați prieteni, dacă găsiți ceva bun de făcut, faceți-l fără nicio ezitare, pentru că veți avea o dublă bucurie. În prima dată, bucuria celui care primește ajutorul pe care dumneavoastră o oferiți și apoi bucuria răsplătirii care va veni din partea lui Dumnezeu. Și bucuria personală, nu? În momentul în care faci ceva pentru binele aproapelui, nu ca să te aplaude absolut nimeni, există o satisfacție. Nu? Zice Mântuitorul în Scriptură, zice că e mai ferice să dai decât să primești. Eu când eram mic credeam că se referă la bătaie. La bătaie, da. Că e mai ferice să dai decât să primești. Dar știm, da? În momentul în care am făcut un lucru, un gest cât de mărunt, cât de minuscul, știm cu toți, am experimentat toți satisfacția aia, nu? Pe care Dumnezeu o așează, o întoarce ca pe o binecuvântare, ca pe un balsam pentru sufletele noastre, în momentul în care faci ceva pentru aproapele tău. Bun, haideți să luăm câteva chestii practice. O să discutăm așa pentru prietenii noștri care ne urmăresc. În fiecare seară vom discuta separat fiecare din marile teme. Vom vorbi despre școală, vom vorbi despre atitudini, vom vorbi despre câteva chestii istorice, alte epidemii din istorie care au fost întâlnite în trecut și prin care omenirea a reușit să supraviețuiască. Dar vom discuta în principal și despre pași practici pe care i-am putea noi face.
Astăzi mergeam pe stradă și am văzut câțiva bătrâni la plimbare. Am zis, am fost tentat să-i judec și m-am gândit ce caută oamenii aceștia pe stradă. Nu știu, poate au avut o altă problemă sau cine știe, s-a întâmplat ceva, aveau nevoie să iasă. Dar vreau să spun că am fost ispitit să-i judec și să spun, în loc să stai acasă, știți că coronavirus este o boală care dă bătăi mări de cap și mari probleme oamenilor peste oamenilor în vârstă. Da, da. Tinerii o duc mai bine și au probleme mai puține. Dar, în general, oamenii în vârstă ar trebui, zic eu, să se protejeze. Da. Dacă vorbim de chestii practice, am văzut, pe lângă faptul că ai venit cu această sticluță de gel dezinfectant, ce alte lucruri vorbim? Dacă vorbim așa, ce sfat ai dat unui tânăr care ar vrea să se plimbe, să meargă, să facă. Cu ce l-ai provoca în perioada aceasta? Ce să facă? Eu v-aș da vouă un sfat. Emisiunea se numește Realitatea la zi. Prezentați-le, fraților, realitatea în lumina Scripturii. În lumina Scripturii. Asta ne și dorim. Așa să faceți. Spuneți-le oamenilor că dincolo și prin toate problemele pe care Dumnezeu îngăduie să le trece, există un Dumnezeu, există un Hristos, există un Duh Sfânt care locuiește în noi și există o nădejde pe care o avem în și prin toate. Și apropo, eu cred că cei mai mulți dintre noi l-am descoperit pe Dumnezeu mai adânc, mai real, în probleme și prin probleme. E o metodă dureroasă de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Dureros. Trebuie să recunoaște. Nimeni nu vrea să treacă prin experiențe sau, cum spre noi, să-L cunoască pe Dumnezeu prin boală, să-L cunoască pe Dumnezeu prin accidente, să-L cunoască pe Dumnezeu prin probleme familiare. Aș vrea ca toată lumea să vină la Dumnezeu cu bucurie în momentele poate cele mai fericite ale vieții, de împlinire, de satisfacție. Deși, dacă ne uităm, sunt și aceste momente speciale de bucurie în viața noastră, cu dus și întors, să știți că sunt oameni care au și probleme, sunt oameni care au și bucurii, asta e viața noastră, trebuie să recunoaștem. Nu sunt oameni care au numai ce le trebuie și nu se plâng de nimic. Dacă unii se plâng de bogăție, cei bogați, de exemplu, în zilele acestea, se gândesc ce vor face cu banii, ce se întâmplă, ce se întâmplă cu acțiunile. Vorbesc despre, la mine, la servici, mă uit. Dacă vorbim despre efectele economice, să știți, personal, stimați prieteni, vă spun acum, nu mi-e frică de ce se întâmplă în zona medicală, de ce se întâmplă, pentru că vom trece cu siguranță, dar ce se întâmplă la nivel economic cu asta, să știți că mă gândesc în fiecare zi, mai ales că trăiesc în lumea aceasta și faptul că sunt în seara aceasta aici este că tocmai mi s-a anulat o grămadă de alte călătorii pe care le-am fi trebuit să le fac în interes de servici. Asta e, vom suferi cu toții din punct de vedere. Cad toate, cad firme, cad companii aviatice, cade petrolul. Da? Noi ne bucurăm, ne uităm la prețul pompei și vedem, dar literalmente e o criză. Nu? Există posibilitatea, dacă vorbim totuși de criză, ca din cauza aceasta să ne gândim oare ce vom mânca și ce vom bea? Apropo de ce se întâmplă astăzi în supermarket, ce crezi tu? Am trecut azi printr-un supermarket, m-am să iau făină, nu am găsit. Ai vrut să-ți faci provizii mai mari sau doar așa? Nu, m-a rugat soția să cumpăr niște făină, n-am găsit. M-am dus să caut mălai, n-am găsit. M-am să caut ulei, numai ulei de măsline. Nici urmă de ulei. Din ce cauză? Întrebe unul din angajați. Păi zice, n-am mai primit de vreo 3 zile. Sunt niște dezechilibre în tot ceea ce înseamnă consum, în ceea ce înseamnă aprovizionare. Deci, dacă până în momentele astea viața noastră mergea normal, nu cred că realizam atunci de câte rotițe e nevoie să se învârtă și să se învârte normal, pentru ca viața noastră să curgă lucruri pe care poate nu le apreciam. Nu le apreciam. Era obișnuit, ne duceam la magazin, puneam, știam unde e făina, știam unde e aia, ne duceam, luam, puneam, nici nu ne uitam la preț. Exact. Acum ne uităm la preț. Mă uit la magazine, nu mai au nicio ofertă. Întreb,
am primit ordin să nu mai dăm nicio ofertă. De ce? Prețurile au luat-o razna. Cerarea este prea mare. Prețurile au luat-o razna în sus. Și în momentul în care cererea este mai mare decât oferta, ce se întâmplă? Crește prețurile. Și nu suntem, eu personal nu sunt specialist, da? Asta se întâmplă. Asta se întâmplă. Nu e normal să se întâmple. Eu cred că sunt unii care profită intens de toate. Nu e normal să se întâmple. În vremuri de criză nu este, și una din efectele stării de urgență este că în vremea ca aceasta prețurile ar trebui să rămână stabile, fără fluctuații. Eu cred că în vremuri de criză unii se îmbogățesc peste măsură. Bun. Da? Oportuniștii întotdeauna vor fi și vor câștiga la urma urmelor. Câștigat de pe urma bombei atomice. Deci, da. Bun. Sunt creștin. Cred în Dumnezeu. Ar trebui să-mi fie teamă de ceva? Ar trebui să fac provizii de ceva? Ce ar trebui să fac eu mâine? Ce crezi tu? Nu știu ce ar trebui să faci mâine, dar aș putea să te sfătuiesc ce poți face azi. Pentru că noi știm ca și creștini că ziua de mâine nu ne aparține. Și atenție, nu trăim sub imperiul dictonului Carpe Diem, da? Nu, ci suntem realiști și suntem convinși că viitorul este al lui Dumnezeu. Dacă El vrea să ne-l dea, ne-l dă și îl vom trăi. Îl vom trăi în credincioșie, în supunere față de El, ajutându-i pe alții. Dar ne trăim ziua de azi, așa cum ne-a chemat Dumnezeu. Practic, spui că ar trebui să ne bucurăm de ceea ce avem astăzi și să trăim la maxim cu Dumnezeu exact ce am primit în momentele respective. Cu ce mă ajut dacă mă îngrijorez? Cu ce mă ajut? Mai putea spune, domnule, dacă se întâmplă ceva, mai am în cămară o grămadă de conserve de carne sau, știi, o legume, aș putea să supraviețuiesc în multe zile. Să știi că am o cumnată care ne face tot timpul conservele de toamnă, iarnă. Frate, de fiecare dată când mă duc pe la Timișoara, umplu mașina, portbagajul de borcane, stă așa mașina de farurile îmbat în... Ești un om binecuvântat. Da, sunt un om binecuvântat, într-adevăr. Prin prisma asta și în multe alte. Deci, cu ce ne ajută să ne îngrijorăm? Pe de altă parte, eu cred că ar trebui să învățăm să fim un pic mai mai cumpătați și mai atenți, da? Cumpătați și atenți. Adică, stai puțin. Băi, sunt oameni care aici... Discuțiile pot fi multiple. Sunt oameni care trăiesc de la salariu la salariu. Tinerii pe care îi consiliez și urmează să se căsătorească, le zic așa, cât îi dați Domnului? Zeciuială, partea, spuneți-i cum vreți. Cât îi dai Domnului? Făceți în așa fel încât voi ca și familie, cât îi dați Domnului, să puneți și deoparte. Exact. Să puneți deoparte, în momentul în care sunt situații de genul ăsta, să ai pe ce punem mâna. Vrei să faci o investiție, să nu trebuiască să te împrumuți la dobânzi de 20-25%. Cred că oamenii ar trebui să fie, în perioada asta a COVID-ului, ar trebui să fie un pic mai moderați, mai temperați în a cumpăra și a achiziționa tot baxul. Și în a consuma până la urmă. Și în a consuma. Pentru că sunt vremuri speciale. Și eu cred că și în asta se vede felul în care ne raportăm la aproapele nostru. Dacă eu iau tot baxul de făină, de plec cu 3 căriucioare, pe unul împing în față, pe unul trag după mine și îmi dau telefon să vină și nevasta să mai împingă și ea. Păi cu câte guri mâncăm, frate? Că nu avem... Și asta este o măsură a necredinței. Cumpărăturile în exces, chiar am postat noi, producenți, să spun câteva zile, o fotografie pe pagina noastră de Facebook în care a trebuit să o spunem acolo, excesul de provizii nu te protejează de coronavirus, nu te protejează. Provizii sunt, să știți, România încă nu e în țara care să se plângă de lipsa hranei, de lipsa apei, de lipsa hârtiei igienice, apropo. Hai să mai spun ceva. Mă uitam, pentru că stau un pic în afara Bucureștiului și zilnic vin în capitală,
Și mi este dat să văd până ajung în afumați, să văd terenuri lucrate și pe o parte și pe alta. Iarna a fost așa cum a fost, cu puțină apă în sol. Și mă uitam la păioase. Doamne, ce slab dezvoltate, galbenă. Frate, ne-a dat Dumnezeu de câteva săptămâni, ne-a dat apă la timp. Au înverzit câmpurile. Se îngrijește Dumnezeu de toate lucrurile de care avem nevoie. Zice Mântuitorul în Matei capitolul 6, dacă se îngrijorează cineva, poate să adauge ceva. Ajunge zile. Cred că ar trebui să fim precauți, cred că ar trebui să fim responsabili, cred că ar trebui să fim proactivi, da? Dar nu îngrijorați. Viețile noastre sunt în mâna lui Dumnezeu. Și Luther spunea la un moment dat, și dăm voie să-ți citesc, deci mi se pare genial. Omul ăsta parcă e un înțelept al vremurilor noastre. Numai că el a trăit cu vreo 500 de ani înainte de noi. Stai așa să-l găsesc pe acest domn care zice așa. Îi scrie unui coleg pastor în 1526, în vremea ciumei. Foarte grea. Foarte grea. Și zice așa. Mai întâi, apropo, am verificat să văd dacă această scrisoare chiar există, pentru că în ziua de azi este important să verifici sursa. M-am dus să știre de la poliție, să vă feriți de oameni care umblă în halat. Poliția a dezmințit, fake news. Mai întâi voi cere lui Dumnezeu să fie îndurător și să ne protejeze. Frații mei, rugați-vă. Rugați-vă ca Dumnezeu să ne protejeze. Apoi voi purifica prin afumare. Era o modalitate o metodă empirică. Da. Apoi voi împărți medicamente și le voi lua și eu. Acum nu avem de împărțit medicamente și de luat medicamente nu după ureche. Nu e cazul. Avem. Dar ascultați, voi evita persoanele și locurile în care prezența mea nu este necesară. Ca să nu fiu infectat și să nu cresc riscul de a infecta pe alții pentru că aș cauza boala și moartea lor ca rezultat al neglijenței mele. Inteligent, Luther. Dar ascultați, dacă Domnul vrea să mă ia, cu siguranță mă va găsi. Așa zicem și noi. Dacă Domnul vrea să ne ia, cu siguranță ne va găsi. Însă eu trebuie să fac ceea ce este de așteptat din partea mea, având grijă să nu fiu eu responsabil nici de propria mea moarte și nici de altora. Citind asta m-am gândit, stai puțin, Dumnezeu este Cel care stăpânește toate lucrurile. Mă pot face eu vinovat de propria mea moarte? Da, mă pot face vinovat. Cum? Dacă mă pun la volanul mașinii și calc pedala de accelerație până nu mai e spațiu. Pierzi controlul volanului. Doamne, de ce nu m-ai păzit? De ce n-ai fost cu mine? Aoleu, de ce ai îngăduit să mi se întâmple toate lucrurile astea? Sunt vinovat de propria mea moarte? Dacă aproapele meu are nevoie de mine, nu îl voi evita nici pe el, nici casa lui, ci voi merge acolo. Și asta o zic și eu ca și păstor. Asta o zic și eu ca și slujitor al altarului, ca și slujitor al amvonului. Da, în perioada aceasta nu voi evita pe nimeni, ci voi merge acolo. Credința care îl onorează pe Domnul nu este nesăbuită și nu îl ispitește pe Dumnezeu. Extraordinar. Martin Luther trăiește astăzi printre noi cu acest mesaj. Practic este un ghid de zi cu zi al vieții pe care ar trebui să o ducem în vremurile ca acestea. Absolut, absolut. Precauția deci face parte din măsurile pe care ar trebui să le avem în viața de zi cu zi. Doamne, dar suntem expuși toată ziua, toate mesajele de interes public nu sunt, ne răsună, cred că și prin sângele nostru avem mesaje de interes public, nu? Spălați-vă pe mâini, nu evitați locurile aglomerate. Exact. Ar fi bine să le urmăm cu hotărâre, fără ezitare, toate aceste măsuri care țin practic de sănătatea noastră. Mai e un pericol pe care îl văd și să-mi spui cum tratești tu. Că și tu citești, ești conectat la știri mai tot timpul. Cum faci și să te ferești de zvonurile
bombastice de știrile false și de astea. Greu. E greu de distins. Greu, știi de ce? Pentru că am oameni valoroși pe care îi prețuiesc tare, tare mult în viața mea. Oameni pe care mi sunt tare dragi. Nu m-am trimit să văd una, alta. Nu pot să zic acum, dar tot felul de... Care circulă, lucruri care circulă. Cine-i vinovat de asta? Ba că-i China, ba că-i America, ba... Și există cei care sunt alarmiști de serviciu. Deci, frate, în fiecare strănut văd, gata, vine sfârșitul lumii, vine venirea Domnului. Eu cred că venirea Domnului este reală și o trăim. Și pe măsură ce înaintăm în istorie, suntem tot mai aproape, tot mai aproape. Dar nu le stăpânim. Că e China vinovată, că e America vinovată, că e Italia vinovată, că e Rusia. Apropo, există multă intoxicare care vine din Est. Chiar am văzut zilele astea o imagine de toată jena, da? Pe vagoanele de cale ferată care transportă lichide, nu știu dacă ai văzut petrol, da? Petrol, da? Petrol. Există o rubrică unde cei de care operează transportul pun informații despre... Deci era un dita mai vagonul frumos din ăla mare de transport petrol și în zona... Descrierea produsului. Da, scrie acolo COVID-19. Uite, fraților, uite cu ce ne intoxică. Bun, Photoshop-ul este la mare căutare. Photoshop-ul să trăiască, nu? Da. Nu cred. Nu cred. Mai e o chestiune în care trebuie să recunosc că și eu am căzut și am... E bășcălia, da? Și, da, pe ăștia nu e așa. Știi ce? Pentru că face parte din instinctul nostru de supraviețuire, da? Și știm că românul face mult haz de necaz. Haz de necaz. Și da, cred că asta îi ajută pe oameni să-și țină un tonus bun. Ce ar mai fi de spus? Discutăm despre știri. Școala. Ce faci cu școala? Cum mergem cu școala? O să tratăm subiectul acesta joi cu directorul liceului Pentecostal, cu domnul Ciprian Luca, exact subiectul acesta. Dar și eu sunt părinte, fetița noastră care e clasa a 5-a. Copiii noștri sunt la aceeași. Practic, noi suntem colegi și de școală, suntem și colegi de curtea școlii, ca să spunem așa. Copiii noștri învață în aceeași școală. Da. Și cred că clar și al tău, ca și copilul meu, au început să facă școala online. Să mă ierte, domnul, dacă gândesc rău. Mi se pare că perioada asta e o perioadă de teste. Adică, cred că cineva testează reacții, testează... Capacitatea de răspuns, modul în care răspundem. Suntem ordonați, nu suntem ordonați, ne conformăm, nu ne conformăm. Până acum văd că nu prea îi dă mâna nimănui să nu se conformeze pe o chestiune așa de importantă. Sănătatea, da? Absolut. Sănătatea. Nu se comentează. Când e vorba de, v-am spus, frica de moarte este cea mai mare frică pe care un om o poate avea. Și atunci când e vorba de viața mea și de sănătatea mea și de sănătatea familiei mele... Restul nu mai mele, contează. Da. Fac tot ce mi se zice ca să supraviețuiesc. Asta este. Nu știu cum va fi, nu știu în ce măsură copiii sunt pregătiți să treacă la un asemenea mod de învățare, interacțiune. Video. Am văzut. Fac o mică paranteză și spun că noi în mediul corporatist, noi deja folosim uneltele astea de mulți ani și dacă astăzi internetul a ajuns la nivelul pe care îl știm și dacă suntem înconjurat de tot felul de echipamente, au ajuns la nivelul acesta de dezvoltare tocmai datorită sistemului de lucru de la distanță, de învățare de la distanță. Știi cum se spune în engleză la învățământ la distanță? Îi spune long distance, dacă e vorba de într-adevăr distanță, dar aici se mai spune și lifelong learning. Învățăm toată viața. Deci, practic, recunoaștem că suntem nevoiți să ne adaptăm și să învățăm. Iar copiii noștri
care sunt cât de cât mai abili în tot ce înseamnă mânuirea gadgeturilor, tabletelor, da, telefoanelor și tot așa, acum sunt practic expuși în fața unei nevoi de a se descurca, de a învăța, de a răspunde, de a da examene într-un asemenea sistem. Nu e ușor, pentru că am văzut cât de greu a fost. Trebuie să recunoaștem că România, din fericire, este una din țările cu viteza de internet foarte bună. Viteza de internet, dar oare copiii din mediul rural, în afară de telefon pe care îl butonează, jocuri și alte datorită cele, social media, da, datorită Facebook și alte, da, datorită părinților, știi, părinții, uite-te la el cum se joacă, uite-te, știi, copilul are 2 ani, 2 ani și învață, și uite-te la el cum dă cu degetul pe telefon. Nu știu dacă sunt acum, nu știu dacă e realitatea. Acum e greu să știi. Sunt nevoiți să... Sunt nevoiți să... Și pentru profesor este o experiență. Să facă pasul. Mă gândeam la profesor, nu? Încă avem profesori care probabil au telefon din ăla cu butoane, da? Pentru ei e o mare provocare. Și cum să spun, să știți? Serioasă. De asta, nu e ușor de asta, inclusiv pentru predicatori. Acum mă întorc puțin la biserică. Am avut experiența asta de a filma multe evenimente în care am mulți predicatori, mulți vorbitori, oameni de seamă. Foarte bun orator la anvon, la diverse evenimente, conferințe. În momentul în care am pus camera în față, i-am văzut puțin mai stângaci, oameni care au ezitat. Greșeli. Acum, toți avem trac de a vorbi, și pentru mine, mereu am spus că pentru mine o emisiune este atât de ușoară până trec de bine ați venit și bună seara, știți? Și pe urmă curge, și nu? Și nu mai am nicio problemă. Dacă trec de primele cuvinte, restul merge de la sine. Și întotdeauna, deși zic eu că am cât de cât experiență, și pentru noi, săptămâna aceasta a fost prima experiență de... Cum ați descurcat? Te rog, spune-mi, pentru că am fost surprins să văd că biserica la care tu păstorești, da, și în care tu predici, da, a fost prezentă în internet. Cum a fost? Măi, a fost o mobilizare extraordinară. Deci, tehnic vorbind, în săptămâna de dinainte s-a cumpărat placa de captură. Tu știi ce e aia, exact. Eu nu știu ce e aia. Deci minimul necesar ca să poți să faci lucrul minimul acesta. Necesar. O cameră și o cameră, o placă de captură. Măi, am fost uimit să văd că în timpul cântecelor, tipul de la pupitru a reușit să pună cântecele, versurile pe filmare. Am folosit 3 fotografii ca și ilustrații în timpul mesajului meu. Au fost acolo. Apoi versetele din Biblie. Deci, domnule, s-au descurcat extraordinar. Și profit de ocazia asta ca să-i felicit încă o dată pentru munca asta. Bineînțeles, ne dorim să trecem la un... un nivel... Să facem un pas înainte. Am avut aproximativ 70-80 de urmăritori constant. Da. Ei, dacă e să iau și să socotesc în fiecare casă, rar se întâmplă să fie o singură persoană care urmărește. Da? 2, 3. Știi care a fost concluzia noastră? Că oamenii au cuplat la ideea aceasta și s-au conformat. Au vrut să fie cu noi. Și eu am căutat ca în acele aproape 2 ceasuri în care am fost cu ei sau am fost pentru ei, să aducem elemente din viața bisericii. Da? Deci noi nu oferim doar servicii spirituale. Noi nu suntem prestatori de servicii. Nu sunt cioclu care prestez servicii. Nu în felul ăsta îi slujim pe oameni. E o comunitate de oameni. Acolo, în fața camerei, au fost 5 oameni, 7 oameni care s-au văzut. Dar e o întreagă comunitate în spate. Oameni care se roagă, oameni care slujesc, oameni care poartă de grijă unii de alții. Cred, m-a întrebat cum a fost. Cred că a fost un început bun. Foarte bine, nu, te încurajez. Am văzut și eu filmarea după ce s-a terminat programul și am fost încântat. Bineînțeles că sunt lucruri care se pot îmbunătăți, evident. Dar faptul că ați reușit să treceți de bariera aceasta a comunicării, asta ne dă... Cineva m-a întrebat, și cum o să predici la bănci goale? Măi,
au fost bănci goale că trupa de laudă și închinare s-a dus și a stat acolo. Săracii, numai la ei m-am uitat și la cameră, pentru că, ca și predicator, îți trebuie un contact vizual și oamenii, bineînțeles, dădeau din cap și erau... Bun, vreau să spun experiența mea duminica aceasta. De obicei, eu călătoresc foarte mult și împreună cu echipa, am mers în multe locuri și am încercat ca duminica dimineața, de când mi-aduc eu aminte că am început să merg la biserică, e un moment pe care eu întotdeauna mi l-am rezervat și știu că duminica de la 10 la 12 sau de la 9 la 12 eu trebuie să fiu într-un anumit loc. Și anume într-o comunitate creștină. Într-o comunitate... Vreau să spun că am avut de câteva ori senzația. Odată am fost bolnav, am avut o problemă în care chiar nu mă puteam mișca de acasă. Și vreau să spun, și duminica aceasta am simțit, vă spun, e un timp pe care eu nu pot să-l umplu cu altceva. Deci există acest timp de la 10 la 12 sau de la 9 la 12 în care eu știu că trebuie să fiu la biserică împreună cu comunitatea. Și nu întotdeauna sunt la biserica în care merg de obicei, dar sunt într-o biserică. E, vă spun că dacă încerc să fac aceea, Doamne, nu se leagă absolut nimic de mâna mea. Deci n-am stare, mă învârt încoace și încolo, încep să fac ceva, dau drumul la televizor, dau drumul la calculator, mă plimb prin casă, mănânc, mișc. Nu mă pot liniști pentru că știu că în momentele alea eu ar fi trebuit să fiu într-o altă parte. Mi-a fost foarte greu. Ce am făcut duminica aceasta este că trebuie să urmăresc așa ca... un review a tot ce se întâmplă în mediul online, urmăresc cam ce fac bisericile și m-am uitat ce s-a întâmplat în biserici din Timișoara, biserici din Oradea, București și vreau să spun că am fost biserici uimit. Biserici cu state vechi. Absolut, biserici mari ca și număr de participanți în vremurile bune. Și ca tehnică, și ca și experiență. Și bugete foarte bune, adică tehnică, vreau să spun că sunt biserici care au tehnică aproximativ sau mai tare decât avem noi aici în studio. Deci sunt biserici care își permit asemenea echipamente. Dar, de data aceasta, ce am observat și am făcut așa un review la tot ce s-a întâmplat, am fost uimit să văd cu câtă bucurie oamenii au predicat, au cântat. Deși știam că, de fapt, este exact ce se vede în față. În spate și în bănce gol, nu te dau cadre cu băncile goale și evităm lucrul acesta pentru a nu descuraja. Dar păstorul, cântăreții au cântat ca și cum în fața lor erau sute de oameni. Știi cum mi-am făcut eu curaj? Hai să spun. Leviții erau în casa Domnului și făceau slujba non-stop. Erau de serviciu. Dar ușa templului seara se închidea. Dar leviții rămâneau acolo și slujeau. Și era jertfa necurmată, și era cântare de laudă. Cine era audiența lor? Probabil că dimineața la 10, 2, de la 10 la 12 e frumos să cânți, curtea templului e plină. Cine era audiența lor? Îngerii. Domnul. Da. Și le-am spus fraților cu care am făcut, cu care am produs evenimentul, programul bisericii noastre, le-am zis, nu vă uitați la bănci, audiența noastră este în primul rând Domnul. Noi tot ce facem, facem pentru El și apoi ne gândim că sunt oameni acasă care ne urmăresc și pe care îi slujim, da? Pentru că asta se numește slujire. A fost un sacrificiu? Da, a fost un sacrificiu. A fost un act de curaj? Poate, a fost și un act de curaj, cu toate că am avut grijă, da? Cât e sala noastră de mare, de 200 de locuri, am stat la distanță unul de altul, nu am dat mâna unii cu alții. Iată și aici avem, nu, distanța. Avem 2 metri, da, nu. Și trebuie să le spunem telespectatorilor noștri că atunci când ne-am întâlnit la ușă, n-am dat mâna unul cu celălalt, da? Greu. Așa, cu a foarte fost greu, foarte greu. Da? Am avut tendința de a da mâna, dar ne-am oprit. Și de a ne îmbrățișa. Absolut, ceea ce făceam înainte. Ceea ce făceam înainte. Cu siguranță, Emanuel, așa ca și concluzie în seara aceasta, recunoaștem că viața noastră se va schimba. S-a schimbat deja, se va schimba și mai mult. Ceea ce trebuie să transmitem prietenilor noștri, celor care ne ascultă de acasă, fratelor noștri, celor care nu știu ce se facă mâine, ce se va întâmpla mâine, este că nici noi nu știm. Nici noi nu știm. Nu căutați răspunsuri nici măcar în știrile
pe care le vedeți la televizor, nici în Facebook-urile, în postările de pe Facebook, nici în mesajele pe care le primiți la WhatsApp, pentru că inclusiv cei care vi le trimit, inclusiv oficialitățile, inclusiv cei mai înalți medici din lumea aceasta, încă nu știu exact cum să trecem peste această problemă. Se lucrează. Așa. Ceea ce știm că se lucrează atât pe pământ, se lucrează foarte mult în cer și știm asta, că Dumnezeu este la cârmă și El este pe tron și El este Cel care conduce acest univers și cu ajutorul lui Dumnezeu vom trece. Ce vom face? Ce ați auzit în seara aceasta? Și Emanuel, vreau să încheiem cu o concluzie pe care tu o vei trage. Dar înainte de a spune câteva gânduri cu care vom pleca, vreau să spun următorul lucru. Indiferent ce se întâmplă, nu uitați, stimați prieteni, un singur lucru, că suntem oameni și că oameni e normal să ne îngrijorăm, aș spune eu, e normal să ne facem probleme, dar nu în așa fel încât să ne gândim că vom muri de foame, că vom muri de sete, că vom muri pentru faptul că ne-am întâlnit cu nu știu care prieten. Trebuie să fim atât de înțelepți, să ne ferim, așa cum spunea Luther. Și dacă ai mai vrea, la sfârșit să citești odată ceea ce spunea Luther, pentru că cred că este de mare valoare. Și mi se pare de actualitate. Deci mi se pare atât de actual. Luther spunea lucrul acesta într-o perioadă de mare, mare încercare. Era ciuma care era mult mai periculoasă decât ceea ce se întâmplă acum. Cu mult. Se murea pe capete și oamenii nu știau ce să facă. Erau îngrijorați. Iar el, ca slujitor la Dumnezeu, era nevoit să răspundă. Și apropo, era un om care îi conducea spre Dumnezeu și spunea, și o să te rog când închei să-ți faci acest citat. Bun. Deci, înainte de a încheia, te rog frumos să tragi câteva concluzii. Cu ce să rămână prietenii noștri care au fost cu noi în seara aceasta? Aduc aminte de o vorbă l-am auzit odată pe un predicator venit din Franța și vorba lui mi-a rămas în inimă. A predicat și a zis așa: la vie est dure, mais Dieu est bon. Mais Dieu est bon. Nu o să uit niciodată. Poți să-și traduci. Viața este grea, viața este dură, dar Dumnezeu este bun. Și bunătatea lui Dumnezeu nu s-a sfârșit și nu se va sfârși odată cu COVID-19. Dragostea lui Dumnezeu cu care ne-a iubit, Biblia spune că Dumnezeu ne-a iubit pe noi înainte de întemeierea lumii. Înainte ca să existe noțiunea de om în plan uman, în inima lui Dumnezeu, Dumnezeu deja mă iubea. Deja te iubea. Deja ne păstra în sufletul lui, în inima lui. Am avut parte de dragostea lui din totdeauna. Și dragostea lui pentru copiii lui nu se va sfârși niciodată. Niciodată nu se va sfârși. Da, eu cred că vremea aceasta e o vreme de încercare. Dacă e o vreme de încercare, atunci trebuie să ne încredem în Domnul, să avem încredere în El. Zice Sfântul Apostol Pavel, dacă doar pentru viața aceasta ne-am pus încrederea, suntem cei mai nenorociți dintre toți oamenii. Să avem încrederea că Dumnezeu este de partea noastră, pentru că suntem privilegiați. De ce? Suntem copiii Lui. Suntem copiii Lui și avem această certitudine în inimile noastre prin Duhul Său cel Sfânt. COVID-19 va trece. Dar aș vrea să nu treacă pe lângă noi toate aceste oportunități, circumstanțe, ocazii pe care Dumnezeu ni le-a adus aici, înaintea noastră, ca să-i slujim pe alții. Dragilor, avem mai mult timp de a trăi nu doar pentru noi, ci de a trăi și pentru alții. Și mă rog lui Dumnezeu ca El să găsească în slujitorii amvoanelor, între liderii credincioși, să găsească modalități creative. Nu știu cum. Biserica lui Hristos în vremuri de criză, știi ce făcea? Se ruga. Biserica lui Hristos se ruga. Și nu vom abandona rugăciunea. Și ne chemăm tot mai mult să mijlocim înaintea lui Dumnezeu
conștienți fiind că Dumnezeu mijlocește la rândul Lui, la dreapta Tatălui, pentru noi. COVID-19 va trece. Important este ca noi, prin aceste circumstanțe, să fim oameni, să fim oamenii lui Dumnezeu, să nu intrăm în panică, să nu ne isterizăm. Pacea aceea lui Hristos care întrece orice pricepere, zice Apostolul Pavel, să vă păzească inima și gândurile. Există ceva inexplicabil în pacea lui Hristos. Și aia, mă rog, să rămână peste orice om care ne urmărește, peste orice credincios, peste orice membru al familiilor noastre și peste Prodocens Media. Să aveți pace, pacea lui Hristos care să vă călăuzească în continuare. Mulțumesc tare, tare mult pentru invitația aceasta, pentru botezul ăsta, pentru faptul că am moșit împreună cu tine, Cătălin, această emisiune. Aș vrea să mai citești o dată citatul lui. Vrei să citesc Luther? Te rog frumos. Citatul lui Luther. Stimați prieteni, vă rog să rețineți acest citat. Citat, sunt cuvinte care au fost, sunt cuvintele lui Martin Luther, care au fost trimise în volumul 43, pagina 132, din scrisoarea Whether One May Flee From a Deadly Plague. Și au fost trimise cuvintele acestea lui John Hess, un pastor coleg de-a lui. Zice, mai întâi voi cere lui Dumnezeu să fie îndurător și să ne protejeze. Apoi voi purifica prin afumare, voi împărți medicamente și le voi lua și eu. Voi evita persoanele și locurile în care prezența mea nu este necesară. Ca să nu fiu infectat și să nu cresc riscul de a infecta pe alții, pentru că aș cauza boala și moartea lor ca rezultat al neglijenței mele. Dacă Domnul vrea să mă ia, deci asta mi se pare capitală, dacă Domnul vrea să mă ia, cu siguranță mă va găsi. Însă eu trebuie să fac ceea ce este de așteptat din partea mea, având grijă să nu fiu eu responsabil nici de propria mea moarte și nici de altora. Dacă aproapele meu are nevoie de mine, nu îl voi evita nici pe el, nici casa lui, ci voi merge acolo. Credința care îl onorează pe Domnul nu este nesăbuită și nu îl ispitește pe Dumnezeu. Doamne, dă-ne credință! Amin! Slăviți să fie Domnul, da? Pentru că avem asemenea cuvinte și îți mulțumesc pentru încurajare. Asigurarea, da? Asigurarea. Asigurarea. Asigurarea de la mașină. Stimați prieteni, cu acest citat tocmai am încheiat prima ediție, aș spune ediția pilot a emisiunii Realitatea la zi. Luați în considerare că și pentru mine a fost prima emisiune pe care o moderez în calitate de, să spunem, jurnalist de ocazie. Cu toți, și pentru Emanuel a fost prima dată când vine la noi în studio. Mulțumesc pentru A fost o dublă emoție. Da? La asemenea vreau să îți mulțumesc ție și mai ales pentru faptul că ai fost plin de energie, ne-ai încurajat și împreună am putut avea asemenea discuție. Suntem încurajați de Dumnezeu. Sigur. Te mai așteptăm și cu altă ocazie. Voi veni cu certitudine și în COVID-19 și după COVID-19. Cu siguranță, te așteptăm. Să discutăm, vreau să mulțumesc. Să discutăm și alte subiecte de actualitate, poate și puțină politică, poate și ceva din domeniul internațional. Mă rog, novice, dar... Practic, subiecte, realitatea la zi cuprinde cam absolut orice. Exact. Ne uităm la știrile zilei, luăm un subiect și îl discutăm prin filtrul Sfântei Scripturi. Acesta este scopul acestei emisiuni. Aș vrea să mulțumesc în mod special colegilor mei de la echipa tehnică, Emi și Florin Mihalache, doi oameni care s-au stăduit în seara aceasta. Mulțumim tare mult! Stimați prieteni, dacă ne iubiți și ne apreciați, primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să vă rugați pentru noi. Prodocens Media este o echipă care se dezvoltă, ne dorim să apărăm și să promovăm valorile creștine. Fiți alături de noi, rugați-vă, gândiți-vă la noi, dați-ne un telefon de încurajare să știți că avem nevoie și împreună suntem în această lume pe care o trăim împreună, pe care o ducem mai departe. Ajutați-ne să ducem mai departe. Mai dăm voie să zic ceva. Există un verset foarte, foarte drăguț, care se găsește în Evrei, la capitolul 13, cu versetul 24.
Zice, spuneți sănătate tuturor mai marilor voștri și tuturor sfinților. Ei, toți sfinții au nevoie în perioada aceasta de sănătate. Cei din Italia vă trimit sănătate. Zice autorul epistolei către evrei că cei din Italia ne trimit sănătate. Noi suntem chemați să ne rugăm zilele astea, în mod special pentru Italia, și să mijlocim și să cerem mila lui Dumnezeu și îndurarea lui să rămână peste ei. Dar ce frumos că Biblia ne spune, la un moment dat, că cei din Italia ne trimit nouă, credincioșilor, sănătate. Doamne ajută! Doamne ajută! Ne vedem în seara, stimați prieteni, începând cu ora 20, unde vom trata subiectul știrilor false. Nu vă spun numele invitatului, pentru că va fi o surpriză frumoasă. Vă mulțumesc și eu, vă urez o seară plăcută și Doamne ajută! Seară bună!